Hristos a înviat, dragi și iubiți credincioși, astăzi suntem în a treia duminică Apostolului Mare, vom vorbi despre valoarea sufletului nostru. Astăzi biserica ne mai spune că este și a treia duminică, dar și este și duminica închinată, cinstită și de viață făcătoare cruci, vom vorbi și despre crucea. Părintele Ioan va da răspuns la orice întrebare care dumneavoastră veți adresa cu mare drag, Părintele va răspunde. Părintele Hristos a înviat și binecuvântați pe creștinii care ne privesc. Domnul Dumnezeu nostru, cu mira și îndurarea sa, să binecuvânteze tot ce e binecredincioși. Părinte, astăzi Mântuitorul în Evanghelia de astăzi ne-a dat două întrebări clare. A pus așa întrebări, că ce vă folosește să câștigați lumea întreagă dacă vă pierdeți sufletul? Părinte, cum ar trebui să înțelegem noi această întrebare a Mântuitorului adresată de cei care erau vameși, păcătoși, farisei, spunem că era elita pe timpul celălalt. Și-a dat întrebarea că dacă avem tot, dar suflet nu pierdem, mai este vreo valoare, mai este ceva, că a mai trăit cineva pe acest pământ? Da, mulțumim frumos de întrebare. Mă adresez și eu către toți Hristos, am viat iubiți creștini. Da. Și mulțumim Dumnezeu că ne învredicești ca să fim în fața celor care ne ascultă și doresc să audă cuvântul lui Dumnezeu. Așa vom spune după simplitatea noastră, după mila lui Dumnezeu care se revastă peste noi. Dacă se punem la întrebarea Părintelui că ce este podoaba sufletului și cum trebuie să pui această podoabă a sufletului ca ea să nu șterbeze din puterea și frumusețea ei. În Evanghelie noi avem pilde, două pilde, vă să le spun, care se aduc la cei ce pierdem când încercăm să câștigăm. Și câștigăm atunci când încercăm să pierdem. Dacă ne ducem să vedem la cel ce a rodit țarina, omul cel care se grijea numai pentru trup, și nu mai a avut grijă de trup și altă grijă n-au avut, dar au zis în felul următor, suflete ai de toate, se adresează către suflet, dar își nimicește și își osândește și sufletul și trupul. Și când face lucrul acesta sau cuvintele rostite care zice ai de toate, mănâncă, bea și te veselește, nu este o adresare a sufletului, de ce s-au adresat către suflet, ce este către trup. Trupul mănâncă, trupul bea. Sufletul, el nu mănâncă, nici nu bea. Sufletul se hrănește cu altă ceva. Nu în zadar au comparat-o psalmistul David cu cerbul care se dezbate către izvoarele apelor. Și iarăși David în psalmul întâi zice că fericit este omul care duce o viață ziua și noaptea stând în rugăciune. Și el cu sufletul lui este implantat la apele izvoarelor, unde și trupul are frunză, dar sufletul are roată. Așa că osteneala acestui om a fost zădarnică și în acestea timp el își pierde sufletul său, că prețuiește trupul și dă valoare trupului. Asemenea, altă pildă la aceasta să o vedem, cu omul cel ce era în purpură îmbrăcat. Avea de toate. Și acolo arată, descrie că câte femei făceau mesajul, ce numai nu avea, câte saune nu avea, ce fel de avere nu avea, dacă în purpură se îmbrăca. Dar n-au căutat nici de cum pentru suflet ca să facă. Și dacă spune la apostolul Iacob că credința fără fapte este moartă, atunci celui ce ar fi făcut pentru dânsul era numai îmbrăcat în haina morții, dar pentru viață să facă o faptă cu Lazar, n-au făcut-o. De ce-i sufletul lui? Și l-au pierdut. Acum ce spune Mântuitorul? În continuare la Evanghelie și la întrebare ce spune Părintele? Cine va putea să răscumpere cu ceva greutatea sufletului? Dar nimeni nu va putea niciodată cu nimic. Și tot ce este pe acest pământ nu are nimic valoare în fața sufletului. Fiindcă sufletul este chipul
și asemănarea lui Dumnezeu. Și așa l-au creat pe om, după chip și asemănare. Și l-au făcut pe Adam în rai ca să fie cu suflet nemuritor și cu trupul asemenea nemuritor. Numai dacă nu gusta din pomul, care era pomul cunoștinței binului și răul. El avea să fie desăvârșit. Și i-au dat toată bunătatea, nu l-au dat cu răutate, ci bunătatea. Acum vedeți de unde vine această răutate? De la cel ce nouă ziua și noaptea ne șoptește la ureche că nu credeți, nu vă duceți la biserică, nu faceți fapta bună, las că nu vei fi la bătrâneță. Iată mugoleala. Și atunci cei care înțeleg și stau în rugăciune și în post, cei ce stau în credință și în fapta bună, aceia își câștigă sufletul. Pierde lumea, dar câștigă sufletul într-o părăția lui Dumnezeu. Dar cel ce pierde sufletul, își câștigă trupul aici, acolo îl duce sufletul în ghiena și în munca veșnică. Iată cam cum am putea noi să înțelegem lucrurile și greutatea sufletului care este. Nu poate nimic, spune Mântuitorul, ceea ce în lume, ca să apese greutatea sufletului. Și cine înțelege aceasta și este însătat și pregonit pentru numele meu, fericit este că cel ce își pune sufletul în pericol, îl câștigă, dar cel ce își pune în odihnă, îl pierde. Să-l punem pe dânsul, să vedem ce a făcut Sfinții. Uitați-vă la viața Sfântului Serafim ale Sorobului. 1000 de zile au stat pe o piatră în rugăciune. Oare ușor a fost aceasta? Nu. Iată, acestea sunt încercările Sfinților. Și noi trebuie numai decât să tindem spre aceasta încercarea Sfinților, dacă vrem să căpătăm greutatea sufletului. Și dacă vom pierde lumea, vom câștiga raiul. Dar dacă vom pierde raiul, vom câștiga iadul. Ia aminte ce câștigi când pierzi, ce pierzi când câștigi. Părinte, sunt oameni că conduc întregi firme, oraș, țări întregi, dar pot ies să-și conduc sufletul său și să-l păstreze nevătămat și să fie aproape de Dumnezeu? Poate. Poate. Într-adevărat, poate. Asta vă vedem noi iarăși din Sfânta Scriptură și din viața de Sfinților Părmini Rinți care ne arată nouă. Doar a fost, când vorbim în Evanghelie, când se arată în Evanghelie cuvintele următoare, după cuvântul Mântuitorului. Când zice că cel ce a făcut casă pe piatră și cel ce a făcut casă pe nisip. Și când arată că vin ploile, vin râurile și vin furtunele. Spulberă tot. Aici au arătat lupta apostolilor cu tiranii împărați. Au arătat lupta apostolilor cu invidie evreiască. Și au arătat lupta apostolilor cu confesiune, cu sectanții care au apărut și au început să meargă împotriva adevărului. Cu chipurile că și ei sunt al lui Hristos, dar nu sunt al lui Hristos, dar cu chipurile și începând parcă l-a învățat pe Hristos, dar merg împotriva lui Hristos. Acum am împărații care au fost cu mintea lucidă și luminată de Sfinții Părinți, sau luminată de apostoli mai întâi spus, și încă mai înainte luminată de unii proroci care au fost în pe vreme, ei au dus și împărăția și credința. Și dacă să vedem cum vine la credință, prin economia lui Dumnezeu vin la credință. Și dacă să ne vedem la împăratul Constantin, care în vreme pericolului țării lui și a poporului lui, care el retrăia atât de mult și a pus nădejdea că dacă într-adevăr crucea care au văzut-o și s-a arătat lui este sprijinul de mântuire a lui și a țării lui și va câștiga războiul, el într-adevăr va crede. Și așa nu și-au pierdut sufletul chiar având o împărăție atât de mare și de puternic. Însă mai încoace să vedem împărații. De-am David zice că a fost unsul lui Dumnezeu. Hai să vedem că nu încurcă, chiar dacă e omul lui Dumnezeu, nu încurcă. Dar dacă ne uităm pe altă parte, la fiul lui David, la Solomon, undeva l-am încurcat pe dânsul. Deși au primit înțelepciuni de la Dumnezeu, deși au plăcut lui Dumnezeu ce l-au cerut, adresarea lui și cerințele lui,
Dar până la urmă s-au depărtat de sfatul tatălui său David care i-au dat. Sunt blinjenje Domnului. Ziua și noaptea. Și el s-au depărtat și a făcut Astartidii templu în Ierusalim. Iată aici Dumnezeu s-a mâniat. Nu că au avut 70 de țiitoare. Nu. Pentru că l-au schimbat pe Dumnezeu. Iată aici Dumnezeu și l-au și pedepsit. Așa că e poate și pe unii să-i ducă care își pun inima, că acolo spune nu ți-a lipit inima și care își alipesc inima, acei de-a nu l-au pe Dumnezeu. Dar care nu își alipesc inima și l-au pe Dumnezeu, ei și se mântuiesc. Numai decât. Au mântuire toți. La cuvântul, dacă tălharul de pe cruci, doar câteodată se spune așa la dreptate, cum este. El e împărat, zicem, și conduce o țară întreagă. Dar de tălhar se temeie și împăratul. Și pune strajă. Dar tălharul, dacă e tălhar, el putea să răie. Și acest tălhar care o blăduie cu atâta și avea mulți atâta frică de dânsul, uite și el a venit către pocăință și a primit mântuire. Chiar când el stăpânea tot felul de păcat și tot felul de bani și ce bijuterii ce ar fi avut. Dar până la urmă el a stăpânit mai mult și a stat pe frică de Dumnezeu, pe credință și îl mărturisește pe Dumnezeu. Și Dumnezeu nu caută la celelalte și îi primește cei ce îl mărturisește, că Dumnezeu privește inima. Noi ascultăm buzele și limba ce mișcă, dar la Dumnezeu se mișcă din inimă și a văzut din inima curățenia lui. Îmi te sună pe el telefonic. Da. Alo? Da. Bună seara. Să fie bună seara, mulțumim frumos, de o seară bună. Părinte, am o întrebare la dumneavoastră. Părinții mei au murit de mult, dar vreau să întreb, se poate de dat vamile a unui... nu-i târziu? Niciodată nu... Au murit de 20 de ani, în urmă. Am înțeles, mulțumesc frumos, am înțeles. Numai clar că nu ați ascultat în toate emisiunile când am vorbit ce înseamnă vămile care metale vorbești de vămi. Să vede că nu ați ascultat și o să vă spun, să înțelegeți și întotdeauna o să repet cu cea mai mare dragul și răbdare ca să înțelegeți fiecare. Vama nu este să o citești. Eu pot să citesc vama, dar cum este așa vama, că acolo te oprește. Vama trebuie să te mărturisești și să vorbești la urechea preotului care este intermediară între tine și între Dumnezeu și are puterea lega și a dezlega. Și tu ai venit cu sinceritate și ai spui, din tineretele mele multe poate am să luptă cu mine și însuși mă sprijinește Mântuitorul meu. Acum Dumnezeu este Mântuitorul nostru, Mântuitorul nostru este Iisus Hristos și unsul lui Dumnezeu și Mântuitorul lumii și răscumpărătorul tuturor și pe cruci s-au răstighit. Ca totdeauna să-L vedem și să ne amintim aminte, să fim într-o luare aminte că va fi și judecător. Pentru toate și s-a pus cu dragoste, cu milă, cu îndurare și cu răbdare. Atunci noi, dacă nu vom aduce mărturisire, să nu te mințească nimeni că duc în eroare cazul ăsta, că iese a citi vămile. Asta e cea mai mare rătăcire. Vămile nu se citesc. Vămile este carte. Calea spre veșnicie. Citește și se va arăta diferite pilde. Ce înseamnă când faci păcatul, ce înseamnă când faci bunătatea. Păcatul l-au făcut cei care l-au lăsat pe cel ce s-a pogorât din Ierusalim în Ierihon și l-au lăsat pe moarte. Dar fapta cea bună era că a venit un samaritean și a făcut lucrare bună cu dânsul. Iar că asta este lucrarea de a înțelege, că noi trebuie să facem fapta bună și să aducem rodurile pocăinte pentru cele care le facem, cu știință, cu neștiință, cu voie, fără de voie. Cu văzul, cu auzul, cu mirosul, cu peci și cu gustul. Astea sunt mărturisiri și asta este vama, să o treci. De asta am spus din tinerețele tale, să luptă, dar acum tu treci la mărturisire. Care nu reușești să facă aceasta, noi încercăm prin facere de bine, prin ridicarea, să spunem așa, jertfei aduse. Dar noi nu garantăm, fiindcă Mântuitorul au lăsat cu cuvânt de Mântuitor și Dumnezeu. Mântuitor, că au venit să răscândă, dar Dumnezeu, că era Fiul unu născut din Tatăl Manetei de Veci. Și El este Cuvântul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu este Cuvântul. Și Dumnezeu era Cuvântul. Apoi El a lăsat, cum și-a spus, spre pământ. Fiul omului are putere ierta păcatele. În alt caz, nu vă greșiți, în eroare nu vă duceți. Dar pomană oricând vrei și când vrei să te rogi, nu este limită.
Când ai bună voință, atunci fă lucrul acesta. Iată, asta este sfatul. Prindeți-mă pe el telefonii. Da. Alo? Hristos a înviat. Cu adevărat a înviat, domnul Valentin. Mulțumesc frumos, din suflet, pentru mărturisirea. Părinte Ioan, vă rog ca să mă binecuvântați întâi. Domnul să vă binecuvânteze cu mila și îndurarea sa. Am trei întrebări de data asta. Vă ascultăm. Prima, ne apropiem de sărbătoarea Învierii Domnului. Acest calendar care se schimbă sărbătoare din an în an tot. Cineva este interesat să schimbe calendarul lui Dumnezeu? De ce întreb? Fiindcă marturii lui Iehova, de exemplu, sărbătoresc după ortodox, anii ceilalți trecuți până la ortodox. A doua, dacă pierdem credința, nu ne mai rămâne nimic, așa spune doar Biblia. Și fără credință este cu neputință să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. Cum putem fi plăcuți lui Dumnezeu ca să fim numai binecuvântați? Și dacă a fost cineva întreaga istorie care a avut numai binecuvântări? Și a treia, un păcat care distruge multe biserici și nu știu dacă cineva s-a pocăit de așa păcat. Cel mai greu lucru care este de schimbat ceva este fățărnicia. Oamenii fățarnici te laudă din față și te vorbește rău din spate. Sau altfel, voi spune, te spală cu apă pe picioare, apoi pune noroi. Sau chiar cel mai simplu de spus, te salut cu ambele mâini și apoi din inimă te urăște. De ce despre omul fățarnic, de exemplu, toți au păreri bune și păreri rele despre alții au? De ce oamenii se roagă, scapă-mă de cancer, de exemplu, dar nici unul nu a zis niciodată, rugați-vă pentru că sunt fățarnic? Oare nu ar trebui ca toți să ne rugăm și ne păcăim de acest păcat? Vă mulțumesc mult, seară bună. Da, mulțumim frumos, domnul Valentin. Să trăiți, amonorem. În privința ceea ce este, că calendarul să schimbă, care îl schimbă, îl schimbă. Dar care nu îl schimbă, nu îl schimbă. Biserica Ortodoxă au trecut prin multe încercări. Trecui o mie de furtuni prin veac. Iată, Biserica Ortodoxă trece o mie de furtuni prin veac. Dar nu s-au schimbat. Și dacă să ne ducem să vedem noi, să înțelegem de ce biserica nu s-au schimbat, trebuie numai decât să vorbim puțin despre înțelepciunea lui Solomon. Înțelepciunea Solomon ne-a arătat ceva care în veacuri se repetă aceasta și va fi după cuvântul Mântuitor când au zis că lăsați femeia aceasta care a venit cu albastru de mir să ungă capul lui. Că aceasta se va pune în istorie și va fi în toate veacurile până la sfârșit pomenită facerea de bine ei. Așa și înțelepciunea lui Solomon era mâine până la sfârșitul veacului pomenită. Cum a putut Solomon să facă dreptate între cele două femei? Să vedeți că una cerea într-un fel, alta cerea într-alt fel. Dar când a venit vremea că cei care cerea într-un fel păgân și fățarnic, ticălos și rușinos, au pus până la urmă lui Solomon așa o întrebare. Tăieți copilul în două și dă o parte și o parte mie. Uitați-vă Duhul lui Dumnezeu cum atunci se pogoară pe Solomon care i-a dat înțelepciunea și priceperea. Ca el să deslușească această fățărnicie. Prin ce? Prin dragostea mamei care s-au întins și au zis nu tăiați copilul, dați întreg ei. Eu mă voi bucura când îl voi vedea predezobiu și sănătos. De ce am spus cuvintele acestea? Pentru cei care socot că calendarul se schimbă. Biserica nu schimbă calendarul, ea își păstrează. Dar au încercat prin forță și să spunem, și în anii 17, revoluția care s-a făcut. S-au încercat cu forța ca să se plinească prorocia psalmistului David. Că au zis, hai venim să distrugem sărbătorul lui Dumnezeu. Că nu l-am mai văzut pe Dumnezeu și nu este și nu ne va mai cunoaște pe noi cine suntem noi.
Iată cum se înșală. Însă biserica au acoperit întotdeauna cu aripele ei de aur pre fiii săi duhovnicești și n-au mers la strămutarea și la schimbare, că atunci nu este un adevăr, ci este iarăși, precum a spus, o fățărnicie totală, o înșelare, o eroare totală. Dar biserica au păstrat și au trecut prin toate greutățile. Și iarăși mă întorc cum au trecut mama prin greutatea, că știind că este fiul eu și el, și încă cineva mai cere ca fiul ei să fie tăiat în două. Nu, nu se primește. Mama este mamă. Și dacă cineva nu știe ce înseamnă mamă, vă spun ce este. Jertvă și dragoste. Cu dragoste s-au jertfit pentru copilul ei. Și era bucuros uneva de la depărtare cu lacrimi să se roage, dar să-l privească ochii că este viu. Asta este mamă. Așa biserica a fost pregătită în toate vremurile, dar n-au mers la schimbare. Și noi mergem adevărat, păstrăm echinopții, izimirii de primăvară. Și vedeți că Paștele nu se face după cum îi tihnește cu Eva. Dacă Hristos, exact, se spune că am înviat la 14 Nisan, apoi atunci noi facem după înviere, sărbătorim învierea. Când ziua aceea nu puteai să o sărbătorești, că el atunci a înviat. Dar noi sărbătorim după înviere. Și ne-am pus de la 22 martie până la 22 aprilie. Asta este termenul unde joacă. Dar el nu se schimbă. Dar asta este perioada care noi să punem, să nu greșim niciodată, de la echinopție de primăvară, care se ocoate la 21 martie pe vechi. Ce ține că adevărat ne apropiem de învierea Domnului Iisus Hristos. Și asta este sărbătoarea sărbătorilor. De atâta ne zicem și astăzi în biserică, noi ne rușinăm. Vrem să fim cu numele de creștini, dar fapta o luăm de păgân. Și întotdeauna ne salutăm cu ziua bună, bună ziua. Unde este ziua ce bună, spuneți-ne? Unul plânge de frică, altul plânge că are durere, altul plânge că l-a furat acela, altul plânge că moare și nu are medicamente, pe alții prinde, îi pun în temniță, violență diferită, trafic uman, tot ce este. Unde este bună ziua? Dacă nu zici Hristos s-a înviat, să ne dea o zi bună, numai decât tu trebuie să te schimbi ca apostolul Pavel, care se ducea cu ură, mâning, fare răzbunare înspre Damasc. Acolo am să-mi meară cine sunt eu. Dar Dumnezeu a văzut că inima lui nu este așa, și el lucrează după ordin. Lasă, Pavel, că te schimb. Și l-au schimbat. Și Pavel, din prigonitor aspru, s-a făcut creștin bun. Așa că, iată noi ce trebuie să arătăm adevărul. Sărbătoarea nu se schimbă, ea rămâne aceea. Și noi trebuie să mărturisim învierea lui Hristos fără să ne temem să ne rușinăm. Și numai după învierea lui Hristos am să avem toate lucrurile bune. Citiți psalmul lui David și o să vedeți ce spune psalmul lui David când zice: sătura-mă voi atunci când slava lui Dumnezeu mi se va arăta mie. Dar slava lui Dumnezeu s-a arătat prin înviere și locașurile voi găti în casa Tatălui meu. Iată asta noi trebuie să o așteptăm, să o avem. La întrebarea dumneavoastră. Așa, pierdem credința. Dacă pierdem credința, înseamnă că am pierdut tot. Spunea cuvintele în salepte. Că omul pierde cinstea, nu mai are de ce pierde. Dacă ai pierdut credința, în credință stă bunătatea, milostivenia, încătuința, răbdarea, onestitatea, blândețea, smerită cugetare, dragostea. Iată, astea sunt. Asta este izvor de viață. Și dacă într-adevărat ai pierdut credința, vei fi ca tălharul de pe cruce din stânga, care striga: ești Fiul lui Dumnezeu? Fă întâi, coboară de pe cruce tu și apoi ne ajută-ne pe noi. Iată, asta înseamnă necredință. Și dacă ai pierdut credința, ai pierdut tot. Iuda au pierdut credința, au pierdut tot. Și nu mai au putut în Iuda să iei în loc. De ce? Că n-au luat aminte la cei ce câștigă și n-au luat aminte la cei ce pierde. Au câștigat 30 de arginți. Au pierdut sufletul și l-au dus în brațele satanei. Au recunoscut
că vândut au sânge nevinovat și au aruncat în carvana bisericii, cu cuvintele, cam vândut sânge nevinovat, dar nu au adus rodurul de pocăință, că nu avea credință, că el era lipsit de tot de credință. Și ce mai avea? Și aceia s-au luat la dânsul, sufletul s-au luat și l-au pus în munci, în brațele satanei, dar asta este muncă veșnică. Așa că când pierzi credința, pierzi tot. N-ar fi cu care să pierdem. Și să fim din potrivă ca femeia cananeiancă, care din câini să ne facem porumbei, dar nu din porumbei să ne facem câini sălbatici, șacali de drumul mare. Și întrebarea, cineva care desprețuiește mult biserica, cine ar fi acesta care desprețuiește foarte mult biserica? Acei care nu-l citesc, iată aici, într-adevărat, o să mă întorc la aceea să vă arăt cuvintele, ca să le cunoașteți, ceea ce spunea Daniel prorocul în 7:25. Și la Daniel prorocul în 7:25, acolo o să vă citesc, iată, repejor, să vedeți ce spune el. După Ezechie vine și Daniel. Și iată cuvintele omului care era plin de Duhul Sfânt și care a făcut dreptate și cu Suzana. Iată ce spune el așa. El va rosti vorbe de hul împotriva celui preanalt. Va supăra pe sfinții celui preanalt și se va încumeta să schimbe vremea și legea. Și sfinții vor fi dați în mâinile lui timp de o vreme, două vreme și o jumătate de vreme. Dar noi avem mergători înainte lui. Noi avem mergători înainte lui. Asta în vremea lui ne-o spune când va veni. Ca să știți cine face asta, mergătorii. Și cei care se declară predânci că sunt martori al lui Jehova sau celălalt, asta e treaba lor, ei se mă... Dar pe când ei încearcă pe cineva să covrătească, să-i ducă la altă credință forțată, ei încalcă legea numărul 125, care este articolul 4 și alineatul 4. Prozeletism este interzis. Ei încalcă și încalcă legea constituțională, care este articolul 31, articolul 32, articolul 45, ei încalcă. Ei nu poate să, una, că încalcă, că ei încearcă forțat să facă asta, dar alta ei încarcă grosolan. Ceea ce spune Apostol Pavel, de mijlocul vostru și mulți. Ei ca cum s-o cot care ieși din mijlocul nostru și încep să meargă împotriva noastră. Ei nu merg împotriva noastră, ci merg împotriva lui Dumnezeu. Că cei ce nu m-au ascultat pe mine, nu vor asculta pe voi. Și dacă cineva merge împotriva mea, merge împotriva Tatălui. Acum să vedem, dar ce mărturisesc ei? Dar când despre Hristos se spune așa, eu sunt cel ce sunt. Asta este Hristos, eu sunt cel ce sunt. El este Dumnezeu. El a luat după Apostol Pavel către Coloseni. Citiți, să vedeți că el este chipul lui Dumnezeu. Și n-au dorit să fie așa. Și s-au dezbrăcat. S-a făcut rob. Pentru ca să ridice robimea. Și cum altă învățătură poți să o dai? Iată cu ei convine ca ei să facă lovitură împotriva bisericii. Și de altă parte este și alta care cunoaște noi, sunt în lumea mondială, care sunt mezidari cu compasul și încearcă să facă o nouă lume, dar fără Dumnezeu. Și ca să facă o nouă lume fără Dumnezeu, trebuie să lovească în ceea ce se numește biserică. Pe această piatră voi zidi biserica mea. Pe piatră credința apostolilor, care Mântuitorii au binecuvântat, mergând și învățând. Și în toate zilele eu voi fi cu voi. Și nimeni nu va fi împotriva voastră. Și noaptea apostolul Pavel s-a arătat și a zis, Pavel, nu te teme, vorbește, nu te teme, eu sunt cu tine și nimeni împotriva ta. Dar apostol Pavel a spus că după ducerea mea vor ieși mulți. Iată, aceștia mulți sunt de pe vremea lui Solomon încoace. Și acum s-au făcut zidare cu numărul 666 după greutatea venitului care venea în caznava împăratului Solomon. Tocmai atât era, 666. Și acum noi zidari din 1700 au încercat să înceapă să facă globalizare ca să aducă un singur păstor peste tot pământul. Și acela va fi satana om. Acesta îi convine. Și acestea care sunt îmbrăcați în haine
lupi în piele de oaie, ei sunt fățarnici, după cuvântul Beatoare, într-adevăr, ei sunt foarte fățarnici. Și fățărnicia aceasta pe care o vorbim noi acum, că ce ar face, ce nu i-ar pedepsi Dumnezeu, eu am arătat odată și acum aduc iarăși atenție. Mântuitorul nu s-au mâhnit asupra nimănui atât de mult, decât asupra cărturarilor. Pentru ce? Că cei care s-o cunosc legea și o plinesc spre ea, ei tocmai nu o plinesc, ci o vorbesc și o pronunță, dar nu o împlinesc spre dânsa. Iată de ce necazul Mântuitorului a fost asupra lor. Că voi care învățați spre Dumnezeu și venind în numele Dumnezeu și voi învățați Scriptura și la prorocul Isaia în 8, când vă spune acolo, un copil s-a născut, un domn s-a dat nouă, sfetnic luminat, domn al păcii, tatăl veacurilor. Mai înainte vorbește la 7:14, va lua fecioara în pântece și va naște fiu, îi se va pune numele Emanuel, cu noi este Dumnezeu. Cum sunteți voi cărturare? Iată fățărnicia aceasta Mântuitorul n-a primit-o. Deci, și, dar nici n-au încercat atunci că putea să-i pedepsească. Nu, niciodată nu se facă aceasta. Dar de ce? Că au dat libertatea liberă a omului și prin voința liberă a tatu trebuie să vii către Dumnezeu sau către Mamona, către moarte sau către viață. Și Scriptura spune în Testamentul Vechi, v-am pus două căi, moartea și viața. Alege ce vrei să iei. Asta este legere simplă. Și cui îi place să aleagă simplitatea aceasta va fi, că tălharul, am spus mai înainte, din stânga, care hulea pre-Hristos. Iată de unde s-au început. Hulea. De la cărturare au deprins lucrul ăsta. Și cărturare au plătit bani grei și arginți să acopere învierea. Și noi astăzi spunem, bună ziua că îți dă un ban și te amăgește, bună ziua că te fățărăcește. Dar nu spunem, Hristos în viață va fi ziua bună. Ia fi mai înțelept și mărturisește întâi credința și atunci spune să-ți fac ziua bună. Dar ce zice? Vreau pe calea Damascului să te schimb pe tine. Dar ce-a fost? Am spus mai ce-a fost pe calea Damascului? Aici Dumnezeu, prin lumină puternică, i-a arătat calea adevărului Pavel. Iată, schimbă-te și începe să fii tu alt om, dar prin credință. Dar Dumnezeu să te dojenească, să te... Nu. Este libertatea voinței libere. Și atunci, prin libertatea noastră, hai să ne mântuim în noi. Și fățarnicii închei cu aceasta, că atât din fățarnic au fost Iuda, că au putut ca viclenia lui fățărnicia lui să fie mai lunicos și mai unsuros decât untul de len. Ați văzut până unde ajunge fățărnicia? Fiți atenți și rugați-l Dumnezeu. Mergeți la Piero. Alo? Bună, Sara. Bună să fie, Sara. Anatol. Da, Anatol, vă ascultăm. Părinte, ia că este o vorbă, nu o vorbă, dar oamenii spun că n-am mâncat prima săptămână și m-am împărtășat. Și mănâncă restul 5 săptămâni, ori 6 mănânc, 5 săptămâni mănâncă, iar ultima nu mănânc și o împărtășesc și o cot hoțunul postul. Asta e drept sau nu? Prima întrebare. Și a doua întrebare, ia ca ieși în popor tot o vorbă, când șed lumea așteaptă la mormântare, preotul, a popar spune ia ca vine popa, altul spune vine părintele. E greșit dacă spune că vine popa, ori cum îi mi-e drept? Mulțumim. Ce să vă spun, domnul Antonin? Ia ca tocmai de atâta și nu este bună ziua, nici bună seara nu poate fi. Domnul Valentin are dreptate. Că noi parcă vorbim de credință, dar ascundem asupra noastră pe omul cel vechi, că îl păstrăm înăuntru. Dar Apostolul Pavel ne roagă, scoateți afară omul cel vechi dinăuntru. Dar omul cel vechi dinăuntru este păcatul care se trage de la Adam. Și atunci și-au dat permisiune, Adam au dat permisiune cu Eva și au înmânat satanii cheia inimii lor. Un mare scriitor rus, Dostoevski, spunea că se luptă satana cu Dumnezeu din cauza unei părticică mic de pământ.
Părticica cea mică de pământ este inima omului. Și atât inima aceasta omului este că el are o ușă închisă pe din afară, adică prin afară este deschisă, dar pe dinăuntru închisă. Și acum bate la ușa inimii tale. Doi bat. Și cui vei deschide? Acei care socot că el vine la biserică și numai ca să mărturisească, să împărtășească în prima săptămână, să mănânce mai departe, are dreptate, domnul Valentin, este fățarnic. Biserica nu condamnă în moment să nu-ți dea dreptul să te împărtășești. Și alta, că biserica nu anchetează și ca să pună că asta a fost o împărtășire sau să nu o împărtășire, asta a vorbit așa, așa. Nu! Fiindcă este altă ceva care se vorbește și o vedem aceasta din vorbirea Sfântului Macare cu Îngerul. Că are condecă geavul și are carte și Îngerul. Și fiecare înseamnă viața ta cum o trăiești. Dar dacă se vorbește că gândul și inima omului se mărturisește lui Dumnezeu, cei ce nu cunosc eu și Dumnezeu nu-mi descopere, dar mi-au dat să ascult și mi-au dat gândirii cum să rezolvă întrebarea, apoi eu nu trebuie să vă interesez că ești fățară sau nu ești fățarnic. Asta nu mă privește. Pe mine mă privește să spun așa, că cel ce mănâncă lunea, prima zi, curata săptămânii care se începe postul, au defăimat tot postul. Și cine au ținut postul tot și la ultima, zicem, sâmbătă, cum va fi Buna Vestirii, și spuneau cineva, m-a întrebat, că iaca au spus la televizor că să mănâncă pește, să dezleagă, nu să dezleagă la pește. La Buna Vestirii, că este în sâmbăta patimelor Domnului Iisus Hristos și nu să dezleagă, în care fi zânar cădeaia. Nu să dezleagă, că e în săptămâna patelor, dar să dezleagă la vin și la undele în puțin. Atât. Apoi cei care au mâncat atunci pentru desfătarea poftei au defăimat tot postul și nu ți s-o coate. Puneți-vă întrebarea că sunt unii care se ostenesc, se lucreze, dar nu încheie contract și lucrează la soveste. Dar spuneți că fapta pe hârtie, dacă nu o scrii, nu o ai. Acum, când închei contractul și când vine vreme și ai lucrat, te duci conform contractul și lege te apără. Dacă n-ai făcut lucrul acesta și te duci și el nu-ți plătește nimic și n-are niciun drept. Și tu nu-i demonstrezi cu nimic, așa ai pierdut tot. E că așa o fac aceste care pot. Și preotul a spus că are dreptul de a explica, de a-l aduce la codoștință și a arăta ce înseamnă sfatul, ce înseamnă învățătura, ce înseamnă îndemnul și dojana. Sunt că ei vieții. Dar cei ce dumneata ne spui mie, eu nu sunt că eu trebuie să cercetez, să scot ca anchetător, de ce mă t-ai făcut, dar cu cine ai corvit, dar de ce ai corvit, dar de ce ai făcut. Ăsta sunt gevolești. Hristos n-a întrebat pe femeie care au adus-o, cu cine ai greșit, dar de ce ai greșit? Femeie, cineva ți-a făcut vreo rău, te-a pedepsit, nu, Doamne, nici eu nu-ți fac nimic, du-te și nu mai greși. Asta este adevărată ortodoxie, care eu pot să-i spun aceste cuvinte. Mai departe, dacă el o face, Valentin are dreptate, Dumnezeu. Asta este om fățarnic. El nu că mă măgulește și îmi unge urechea sau mă unge pe mine mai unsuros decât untul de lemn cu vorbile. Nu! Eu am obligațiune să ascult și să spui așa, am fumat, Dumnezeu să te ierte. Am curvit, Dumnezeu să te ierte. Am precurit, Dumnezeu să te ierte. Am făcut așa, Dumnezeu să te ierte. Iată, asta este a mea. După toate acestea care dumneavoastră mi-ai spus toate, că am nedreptățit, am jefuit, am omorât, ți-ai spus, eu stau și mă gândesc și îți dau un sfat. Fratele meu, dragul meu, iată legea ce poruncește. Atâtea zile trebuie să faci ca să aduci pentru Dumnezeu o, să spunem, o pocăință, o rugăminte, o îndreptare. Să arăți tu că, într-adevăr, tu dorești fiică Dumnezeu. Dar ce e că tu ai venit și ai făcut asta, se numește fățărnicie. Și acestea nu sunt creștini adevărați. De atâta și tot ceea ce se întâmplă în lume, se întâmplă de aceea că noi suntem fățărnici. Unul față de altul și încă încercăm să fățărnicim în fața lui Dumnezeu. Dar am spus mai înainte,
Că Dumnezeu cercetează rărunchii omului și gândirea omului și inima omului. Și tu nu poți să ascunzi nimica. Prindeți-mă pe el telefon. Alo? Alo? Da. Hristos a înviat. Cu adevărat a înviat. Mulțumesc frumos din suflet. Părinte, vă rog, binecuvântează-mi. Domnul să vă binecuvânteze cu mila și îndurarea sa. Am două întrebări la dumneavoastră. Prima, ia ca înainte de a te duce la Sfânta Împărtășanie, trebuie să ne pregătim pentru Sfânta Mărturisirii. Și aș vrea să știu care rugăciuni principale să le citim înainte de a ne duce la Sfânta Spovedanie. Și a doua, cât de des se poate să ne împărtășim creștinii, dacă ne numim creștini, în post. Mulțumim frumos! La revedere și Doamne ajută! Avem o datorie. Da. Despre vine popa, vine părinte. Cum? Vine popa, ori vine părinte. Păi să nu dai, că eu n-am înțeles că vezi că unii se aude mai bine, alte mai greu și cam unde prebuiesc, unde adeam bunătare, din să bine faci. Eu să vă spun așa cum este un adevăr și cum mintea omului este după, tot am să-l citesc la muzajul domnul Valentin, dacă pierzi credința, ai pierdut tot. Dar, într-adevăr, după credința omului, ce înseamnă popa? Asta atiștii au început să facă o lucrare împotrivă ca o descreditare. Dar de ce au pus asta? Pop. Uitați-vă la cuvântul. P-op. Pastări oveți pravoslavni. Prescurtat. Și mi-l au zis pop. Pastorul lui de măritoare. La noi trebuie să spune pod. Nu pop. Dar cuvântul este rusesc. Pop. Pastori, oveți, pravoslavne. Însă noi spune păstorul oilor drept măritoare. Dacă n-ai spus părinte, nu ai greșit cu nimic. Preotul este în ramura învățământului, a justiției, că este judecător, este ca păstor și este ca părinte și atunci este și săvârșitorul tainelor și părintele duhovnicesc care te mărturisește. Și dacă el ia asupra lui povara ta și cu dreptul lui de a lega și a dezlega și nicătând că ai multe păcate, el nu se pune în judecătură asupra Mariei Egipteni, cei care au săvârșit păcatul, ci vede tendința ei, îi dă binecuvântarea, o iartă, o împărtășește și îi dă Dumnezeu să ducă unde îi dorește și unde cere voința sufletului ei. Așa că fiecare noi procedăm. Și atunci tu îl numești părinte. Că el te învață, el te botează, el te cunună, el te mormântează, el te împărtășește, dar te iartă. Pentru aceasta tu meriți, cum întreba odată, meriți să-i săruți mâna preotului. Cum meriți să-i săruți mâna mamei și a tatei care te-au crescut și nu știi în ce greutate au pus mâna și te-au acoperit și câte săgeți au fost aruncate în mâna care te-a acoperit pe tine, tu sărut-o. E mâna mamei, mâna tatei, nu sărut mâna femeie, dar sărut mâna mamă. Nu toată femeia merită să fie mâna sărutată. Dar mama pentru tine, de-am nu mai cauți ca femeie, dar e mamă. Și sărută-i mâna. Poate că nu tot preotul ar merita să fie mâna sărutată. Dar fiindcă el săvârșește tainele, el te binecuvintează, atunci tu săruți. Nu ți-o cere nimeni. Dar dacă cineva o cere, cred că nu e atât de corect. Nu ți-o cere. Dar tu o săruți pentru că ia-ți de ție. Te scoate de la moarte și te ridică spre viață. E merită. Îți iartă toate păcate și te mângâie ca un tată, ca o mamă te mângâie pe tine și stă în calea ta să te ajute pe tine să ieși din orice întristare și suferință grea. E lângă tine. De ce îi spui părinte? Dacă ne-i spui
Pop, apă gândești că el este păstorul oilor de măritoare. Și este podul cel peste care tu treci și nu te duci în prăpastie. Dar nu ca spre discreditare, dar spre conștiință că el este păstorul oilor drept măritoare. Dar dacă am spune pe scurtata, peste pod, podul care treci tu prăpastea vieții acestea și este îngerul tău, călăuza ta și intermediarul tău între tine și Dumnezeu. Asta e. Prin ce trebuie să, pentru pregătirea înainte spovedanie, ce rugăciuni de citit? Da, păi sunt cărți unde sunt rugăciuni înainte de împărtășanie. Dar rugăciunea înainte de împărtășanie este una clară și corectă. Doamne, stăpânul vieții mele, Duhul trândovirii, scudirii, iubirii, de stăpânirii și al grăirii în deșert. Nu, mi-l da mie. Iar Duhul curățenii, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slujii tale. Așa, Doamne, împărate, dăruiește să-mi văd greșalele mele și să nu sunt despre fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Tot era mărturisire. Tatăl nostru, știi? Zân. Câte biserica o să dat ca ocupație să ai mai multe rugăciuni, ca canoane să le faci. Că ocupația mai multă să fie gândirea ta și cămara ta să fie mai împodobită cu tot fel de bijuterii duhovnicești, superitoare. Unii furul nu le fură și rugina nu le mănâncă. Dar așa, dacă te duci și nu poți să mă șezi statul nostru, cei ce s-am spus, te gândești. Băi, eu am avut atâtea, am dorit atâtea, am vorbit atâtea, am judicat atâta. Iată, asta este mărturisirea, sincere. Și acum vreau să-mi îndrept, vin către tine, Doamne, că vreau de acum să fiu cu Duhul curățenii, cu gândul smerit, cu al răbdării, cu al dragostei. Iată, ăsta dă-mi mie și de acum să nu mai merg. Tu vii cu promisiuni către Dumnezeu. Sfântul Macare cel Mare, care se numește Egipteanul, în rugăciunea sa care se rugau, vezi că cei care, ca și să spune că mintea întinsă rătăcește, inima deschisă, pe Dumnezeu îl primește. Și atunci Sfântul Macare, când s-au dus către să ruga în rugăciunea sale, s-au gândit, am atins de săvârșire și cred că în părțile mele ca mine nu mai este nimeni. Asta e mare greșeală a tuturor. Chiar și acelor care se numesc drept și plăcuți lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu, ca să-l așeze pe dânsă la scara care trebuiește să se urce pe scara lui Iacob, atunci a zis, du-te în cutare sat și acolo vei vedea și te vei învăța, că sunt și mai presus ca tine. Dar când s-au dus în cutare sat, acolo erau două surori, măritate. Și de multe ori au încercat ele ca să se ducă la mănăstire, dar bărbaților nu le-au dat voie. Și văzând că bărbaților nu vor să trăiască fără dânsele, au zis așa, de astăzi înainte, Doamne, făgăduim, faceți făgăduinți, juruinți înaintea Domnului Dumnezeu vostru și le păsați pe ele. Și face făgăduință aceste două. Ce n-ar spune ei să-i plinim? Dar de ce spunea părinte, se vor mântui cei bogați, împărații, toți ăștia. Nu-i încurcă toate astea? Poate să nu. Iată, femeile s-au spus, cum face tot ce l-a spus de bărbații noștri, Doamne, dar făgăduința să o dam, că noi vom face numai din cauza dragostei tale, că am vrut să slujim ție în mănăstire, nu s-a primit. Dar o să slujim prin greutăți, o să trecem și o să bem un pahar, dar să fim cu tine. Și când a venit Sfântul Măcare către dânsele, s-a uitat, l-a întrebat, ce viață duceți voi? El s-a mirat, n-a văzut nimic așa ceva deosebit. Ei, părinte, ce viață? Iată, în seara aceasta am făcut plăcere bărbatul nostru. Ce vrea? Și el a zis că eu nu cred că pentru asta am venit. Ceva mai mult se ascunde la voi. Apoi, părinte, ia că noi am dat făgăduință lui Dumnezeu, că ne vom îndrepta și mai mult nu mai cărti, nu mai face așa. Ce-o mă avea o dragoste deosebită și o răbdare îndelung până la sfârșit. Și el s-a uitat așa și o să așa. Apoi nu contează nici călugăria, nici fecioria, nici preoția, nici pustia, dar valorează făgăduința. Iată ce-i place lui Dumnezeu. Așa că când te duci la mărturisire, poftim. Însă de câte ori vrei să te mărturisești, apă fă ceea ce am spus până aici. Dacă vei face toate acestea și vei socoti că tu ești vrednic, nu-l condamni pe Părintele Pavel, nu-l condamni pe cutare, nu-l condamni pe cela, dai răpit de acolo, ce spunea ăsta Zacheiu, Vameșul?
tuturor care le-am fost dator, le-am dat. Și care cu pe cineva am nepăstuit, întorc împătrit. Fă-ți regulă în sufletul tău, în casa sufletului tău, și împărătășește-te câte ori să coți că ești vrednică. Însă numai să știți un singur lucru după Apostol Pavel, că cercetează-te pre tine, ca nu cumva că tu te comunici și primești trupul sângelui Hristos, să nu faci defăimare. Că El este judecător. Și mai înainte am spus că da, El este judecător. Și-au arătat dragostea, milostivirea și dreptatea. Și te-au iertat pe cruce. Acum tu încerci să primești trupul cu fără vrednicii, care să merită cu vrednicii și care îngerii doresc să se satură și nu pot și tu ai dreptatea asta și tu te duci încărcat de țigară, de fum, de țigară, de băutură, de corvii, de mânii, de ocare, de lăcomii, de zgârcenii, de invidii, de egoism, de minciune, de clevetirie, de fățărnicie. Nu, așa nu merge. Să fii curat și împărți și cât vrei. Iată, aceasta este obligațiunea preotului. Dar se controlează, nu? Și el îți spune. Și dacă preotul îi explică întotdeauna înainte de mărturisire, el plinește cuvântul Mântuitorului care zice: de nu v-aș fi spus, mă învinuiesc, că n-a știut. De vreme ce v-am spus, nu poți să zici că n-a știut. Iată obligațiunea preotului. Că el este învățător. Și apoi el este judecător. Că judecă cu drept cum să-ți dea. Și spun, pentru că astăzi este și crucea Mântuitorului, din Pateric, când s-au întâlnit un tălcar înțelept cu un duhovnic înțelept la crucea lui Hristos. Și duhovnicul înțelept au primit mărturisirea tălcarului înțelept. Și tălcarul s-a osândea și dorea osândă, dar duhovnicul căuta milă și dragoste. Și l-acoperea cu mila și dragoste, cu mila și dragoste. Și a zis, părinte, ce faci, părinte, eu nu merit asta. Dar el îl aducea tot mai aproape de adânca pocăință și de izvorul curățenii în care el vedea că el o să primească adevărat trupul și sângele lui Hristos și așa se va mântui. Iată aici el este judecător, că au judecat corect. Cum să-l aducă pe dânsul pe cale de mântuire? Iată că haina preotul care este. Așa că nu este haina preotul că numai să spună că iată preotul mănâncă și bea și face lucruri. Nu. Asta e datorie. Și dacă o face aceasta, atunci ce-ți faci tu ca fățărnicie, asta e treaba ta. Și dacă tu vei primi cu fățărnicie și nu vei ține apostolului cuvinte, dar vei să te împărtășești și o cos că tu faci lucru bun, tu ești dezdrăbălat în legea lui Dumnezeu și ești nenorocit în viața ta, că te nenorocești pe tine, pe când ți-au dat dreptul la fericire. Vine și spune, dragul meu, ca să zic, și păstrează, dragul meu, că nu în mâncare și în băutură suntem împărăția lui Dumnezeu, nici în vorbă multă, ci în dreptate, în milă, în dragoste și în iertare. Asta este împărăția lui Dumnezeu. Așa că de câte ori vreți, împărtășiți-o, numai nu uitați. Încă o dată zic, să fii sufletul curat. Nimeni nu te oprește. Dar este strict pus, și am spus după Apostol Pavel, întâi tu vezi pe tine, cercetează-te să vezi, meriți sau nu? O iei cu dreptate sau nu? Îți va fi spre fericire sau nu? Și Iuda s-a împărtășit, dar au fost prin nenorocire, fiindcă n-au crezut în darul Dumnezeu și împărtășarea au primit, dar darul s-au dus. Așa și aici. Împărtășarea tu iei, dar darul se duce și atunci nu rămâne trupul lui Hristos, rămâne numai băcată de pâine, că darul s-au dus. Doar prefă acestea, când le preface acestea, cu binecuvântare, se preface din pâine în trupul lui Hristos. Numai că noi vedem pâine, dar e trupul lui Hristos. Și acum când tu, într-adevărat, cu nevrânciu ei, pentru tine e iarăși din nou să preface în pâine, ce darul să duci de la ea. Fiți înțelepți la lucrul acesta. Părinte, când se începe viața sufletului unui om? Când omul are suflet? Eu aș vrea să citesc acum cuvintele care ar fi de la Ieremia, prorocul, și după asta să ne orientăm, să vedem cam cum vede Ieremia, prorocul, care este chemat prin Duhul lui Dumnezeu. Însă Duhul lui Dumnezeu spune că el niciodată nu minte. Așa spunea.
Ieremia, prorocul, când cuvintele Mântuitorului așa să le punem așa. Și o să vedem că este... Dumnezeu zice, nu sunt... Dumnezeu a zis, nu zice, sunt un copil, că și te voi duce la toți cei care te voi chema. Dar înainte am vrut altceva să spun. Iată, spune cuvântul Domnului, mi-a vorbit astfel, spune Ieremie prorocul, 1 cu 5. Mai înainte de a te fi întocmit în pântece, mamei tale, te cunoșteam. Și mai înainte, ca să fie și tu din pântece ei, eu te posesem de o parte și te făcusem proroc al neamurilor. Vezi cum este? De când se începe sufletul omului? Afi. Încă nu erai tu zămislit. Noi suntem departe și noi rătăcim foarte mult că noi ascultăm, plecăm urechea cum au plecat Adam cu Eva la diavol, urechea. Și ascultăm minciuna și erorile care le duc. Dacă, precum spune domnul Valentin despre ce se numește martorul Jehova. Când te numești martor cu Eva, nu trebuie să fii mincinos, nici viclean, nici fățarnic, dar să fii martor adevărat. Și la cuvântul Mântuitorului care spune ce este da, da, ce este nu, nu. Nu cumva în loc de da să spui nu și în loc de nu să spui da. Iată așa o fac în ceilalți. În loc să zică da, spun nu și în loc să spună nu, zic da. Dar aici ne arată nouă limpede spre văzul tuturor să înțelegem după mintea noastră că Dumnezeu ne cheamă pe noi și ne cunoaște pe noi pe când încă noi nu suntem zămisiți. Amu, dacă să ne ducem noi să vedem ce spune Apostolul Pavel când în cuvintele sale că noi am fost înainte de zidirea lumii, în economia lui Dumnezeu, puși la vremea aceasta, ca noi să aducem la lumină și să scoatem din întuneric. Iată de când se începe sufletul omului. Și nu vine nimeni în lume fără ca să nu fie binecuvântat de la Domnul. Dar după ce ai primit binecuvântarea și în lume, te mai naște odată. Că de ce s-a pus nașterea prin apă și prin duh? Ca să ne lepădăm de omul cel vechi, pe care spune și Apostol Pavel, precum ați spus, de să ne lepădăm de omul cel vechi. Și atunci când te lepezi de omul cel vechi, te faci noul Pavel. Din Saul te faci Pavel. Și atunci lepra de pe ochii tăi cade și tu începi să-L vezi adevăratul Dumnezeu. În istorie noi avem despre adevăratul Dumnezeu. Când se spune despre împăratul Vladimir, al Rusiei vechi. Când s-au dus în Corsuni și când aștepta ca să vină pe cei care au iubit-o el, Ana, sora patriarcului, și când au venit, l-au găsit pe dânsul în jale mare plângând. Ce plângi, împărate? Cum să te plâng? Am pierdut vederea, ce împărat pot fi eu? Grăbește-te, zici, de te botează. Și când s-au botezat împăratul, s-au dus de pe ochii lui, solzii cei care îi acopereau. Și atunci au strigat cu glasă mare, acum îl văd pe adevăratul Dumnezeu. Dar noi spunem că suntem martori cu Eva, dar nu îl vedem pe Dumnezeu. Inima înfrântă smerită, Dumnezeu nu rezistește, că inima smerită și înfrântă, ea este inima curată și îl vede pe Dumnezeu. Întrebat fiind un părinte, părinte îl întreabă cineva pe un părinte vestit, pe Sfântul Antonie cel Mare. Părinte, cum te rogi? El spune că eu rugămintea mea este cu frică de Dumnezeu, dar eu nu mai am frică de Dumnezeu. S-a zis, dar cum așa, părinte? Fiindcă eu îl iubesc pe Dumnezeu și unde este dragoste, nu este frica. Iată ce ar trebui să spunem, că îl iubim pe Dumnezeu, nu suntem martori a lui ea într-o ce că ne numim ca martori. Noi toți suntem martori când mărturisim ceva cu adevărat în credință și în Duhul lui Dumnezeu. Suntem toți martori. Dar nu uita că scris este la cuvântul Mântuitorului care tot e socos, că ești martorul lui Dumnezeu în drept și îl ignorezi pe Hristos. Din cuvintele tale te vei îndrepta și din cuvintele tale te vei judeca. Să vor judeca numai decât. Din cuvintele lor să vor judeca. Că nu poate fără Hristos să fie viață. Nu poate. Și nu odată am vorbit la cartea întâi, sobrâncească, a Sfântului Ioan, 5 cu 20, care ne mărturisește că noi suntem pe calea adevărului și acesta e adevărul.
Și adevărul este Iisus Hristos, care este Dumnezeu adevăratul. Care este adevăratul Dumnezeu. El este adevăratul Dumnezeu și tu îl ignorezi? Dar Evanghelia, tu spui că ești martor, dar Evanghelia tu, când citești Evanghelia de la Ioan, 1:1, într-un început era cuvânt, la Dumnezeu era cuvânt, Dumnezeu era cuvânt. Cum o vorbești? Noi trebuie să cunoaștem chemarea noastră de unde vine și când vine. Dar ca să ne facem noi de la sine proroci, nu i-au primit nici pe cărturari, nu au primit Mântuitorul, ci și-au ales oameni cu duh nou și cu inimă nouă și au făcut din pescari vânători de oameni. Și au spus cuvintele astăzi în Evanghelie că unii din mijloc nu vor muri, vii vor fi văzând Împărăția lui Dumnezeu. Nu vor muri. Iată, aceștia au fost vii și au văzut Împărăția lui Dumnezeu. Iacob, Ioan și Petru. Pe muntele Taborului. Hristos s-a schimbat la față și a arătat puterea sa pe cât le se putea. Iată, asta este adevărul. Fim marturi adevărat. Și spune adevărul, da. Și când este altceva, spune nu. Să ducă ei cărturare, n-au, au mărturisit, dar nu credeau nici în înger, nici în vierea. Și îi spuneau nu, unii trebuie să spună da. Iată așa o fac și mare majoritate din cei care socot că sunt marturi. Și atunci, într-adevăr, când spune domnul Valentin aici că cine sunt dușmanii aceștia, cine sunt dușmanii omului? Casnicii lui. Ce avem în vedere prin casnicii lui? Vederea, auzul, mirosul, pipăitul, gustul. Și toată dorința a omului dinăuntru care noi săvârșim. Și mergem împotriva lui Dumnezeu și numim martorii lui Dumnezeu, nefiind martorii lui. Și am spune Mântuitorul ce spunea, nu vă cunosc cine sunteți, că nu tot cel ce zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția mea. Dar dacă este împotriva bisericii, apoi să știți foarte bine că Mântuitorul a arătat în Evanghelia de la Ioan, care o știm, acolo Evanghelia de la Ioan, îmi pare 9:14-16, așa, scurtă, eu sunt păstorul cel bun. Și voi le cunosc și le cunosc pe ele. Și cine va intra prin staul ușii, să vă mântuim. Adică staul ce este, dar sunt înăimiți. Și înăimitul este înăimit. Când vede furul, lasă turma și se duce. Acum, da, eu înțeleg. În emisiunea trecută spunea cineva că unde erau ei pe vremea aceea, pe când era prigoana, sau cum acum sunt. Biserica întotdeauna au stat la straja dimineții. Dar ăștia când vine vremea să schimbe acum o dictatură, ei dispar. Fiindcă naimiți sunt și nu sunt martori lui Hristos. Dar noi spunem așa, înțelepciune și horul cântă, binecuvintează și preotul binecuvintează. Cel ce este, cel ce este, Hristos adevărat Dumnezeul nostru. Cel ce este, asta este Iahve, Sushi, cel ce este. Iată care noi, cine este martor adevărat și cine este martor care pismuiește și caută numai ceartă. Dar noi trebuie să căutăm adevărul. Sufletul se naște de la botez, se naște, dar se naște în mamă, în mitrasul mamii, de la binecuvântarea lui Dumnezeu când se împreunează, chiar fie cu dragoste, chiar fie fără dragoste, dar binecuvântarea se scrie și vă mulțiți. Și nu este acolo scris că dacă este de curvii să nu se nască, dacă este cinstit să se nască. Dar de-am chemarea, cea mai adevărată este chemarea care spunea Mântuitorul, către Nicodim. Cine nu se va naște din nou, nu va putea intra în Părintele Dumnezeu. Și acesta este prin botez. Botezați-vă în numele Tatălui, al Fiului și Sfântului Duh. Iar că asta este nașterea sufletului din nou. Părintesc, sufletul de-a ta este scump pentru că este făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Este o suflare a lui Dumnezeu asupra lui Adam, cel începutul omului. Pentru asta e fiecare om are o părticică din Dumnezeire. De atât se poate spus că este scump și are o valoare care nu are preț pe acest pământ. Da, corect. Corect, așa și că doar dacă spune că să facem după chipul și asemănarea noastră. Să facem. Sfat s-a făcut, să facem. Și l-am făcut. Păi el este după chipul. Asta este rușinarea lui Lucifer care s-a mândrit. Că iată, voi face după chipul meu,
dar voi face din scoarța pământului și voi arăta că acesta care este cu puțin micșurat decât îngerii, îți va tăia calea și te va dojeni și te va mostra și te va rușina că tu ai fost în cinste mare și ai căzut. Dar prin el tu ai fost în toată slava. Tu n-ai avut nimic din scoarța pământului. Tu n-ai avut motiv de cădere. Dar acesta are motiv și te vei lupta cu el. Dar până la urmă, din seminția femeii va zdrobi capul tău. Dar ești cinste mare. Cine este omul? Cine este omul că te socos cu el? Așa undeva Psalmul David este în Psalmul. Și acolo spune așa, cine este omul? Este chipul lui Dumnezeu. Este chipul lui Dumnezeu. Și el trebuie să trăiască prin asemănarea lui Dumnezeu. Fiți sfinți precum Tatăl este Sfânt. Fiți sfinți precum Tatăl este Sfânt. Părinte, omul poate să-l trădeze pe Dumnezeu? Și-l-au trădat. Și-l-au trădat. Cum poate? L-au trădat. L-au trădat Eva cu Adam în rai, că au ascultat altceva. N-au ascultat învățătura adevărului. Să știi tu, să cunoști că ăsta este creatorul tău și tu să-l trădezi. Și te duci să faci ceea ce te amăgește. L-au trădat. Și acum, nu numai că atunci ei l-au trădat, dar pe l-au trădat și Iuda, fiind apostol. L-au trădat. Într-un moment în care, pe timp scurt, după cuvântul Mântuitorului care zice că bate-vă păstorul să vă răsi pe turmă. L-au trădat toți apostolii. L-au trădat apostolii. După altă vreme care trecem încoace, l-au trădat la cele 7 soboare, chiar mulți din preoți s-au împotrivit adevărului și au mers în lupta cu icoanele. L-au trădat. Îl trădează și până acum marea majoritate care se numește și, să spunem, cum am spune, cinul negru, cinul alb, cinul negru, călugăresc, cinul alb, preoțel sau invers, cum s-ar fi înțeles mai bine, trădează. Atât călugării trădează, atât cât preoți trădează. Alergăm după averii, alergăm după cei, facem casă, facem tot și acum căutăm cine este dușmanul bisericii. Slujitorul ei. Cine este dușmanul? El. Că noi, cine este biserica? Poporul este biserica. Și clădirea din piatră care a fost făcut ca locaș sfânt pentru Dumnezeu, ca Dumnezeu să fie acolo și poporul să fie înăuntru, să fie Dumnezeu lor și poporul să fie pentru Dumnezeu, au trădat. Și că e permanent continuă trădarea asta. Continuă. Numai ne s-au dat dreptul prin taine de pocăință, de la patriar până la opincă, prin taine de pocăință. Poți reveni din nou să te îmbrăci în haina în cea din tâi. Și această pildă avem la Fiul Răspitor. Prin taine de pocăință. Ai venit, ai recunoscut, te primește, că Dumnezeu este mult milostiv. Și dacă au primit pe tălharul, primești pe oricine. Numai pentru tine este o sândă mai grea dacă nu-ți spui. De ce? Că tu, cunoscând pe Dumnezeu, nu ai făcut lucrurile lui Dumnezeu. Dar cel care n-au cunoscut pe Dumnezeu, au făcut lucrurile lui Dumnezeu. Fărăsei și cărturare după cuvântul lui Valentin, fățărnicii. Fărăsei și cărturare s-au fățărnicit. Și l-au pus pe Chesar, că noi aveam Domn Chesarul. Și s-au blestemat ei însuși pe sine, sângele lui supra noastră, supra copiilor noștri. S-au lepădat. Vinind al său, s-au lepădat de al său. Public. Și-au cerut ca să ia-l răstignește. Că dacă nu îl răstignești, ne ducem la Chesarul. Că noi numai pe Chesarul avem. Ce trebuia să facă Dumnezeu cu cei care s-au lepădat? Să le arate durerea, suferința și să vadă cum se frământă. Nu lutul pentru caramiz la faraon. Nu a luat o încovată. Ci cum se frământă în muncă și în greutăți poporul, copiii tăi care tu i-ai blestemat. Stai, Doamne, ferește. Deci nu vreau să gândesc la așa ceva. Au trădat. În prima trădare au făcut-o Lucifer, fiul al zorilor. Când cânta, spune că se oprea orice mișcare. Și acum, el ce? Trădează și se scoală împotriva. Spune că este păcat foarte mare a nu recunoaște. Că recunoștința este cea mai periculoasă. Și în recunoștință este fățărnicia. În nerecunoștință este fățărnicia. Și acestea sunt oameni pregătiți. Aici,
te pune în sânta, lasă prin pe gerul. Prin sufletul poate de vândut. L-a vândut Iuda. Gata, l-a vândut. Îl vând cei care se duc cu balena albastră. Copiii cei care se duc și ascultă și vor undeva, bine și amăjesc, ăștia care joacă la psihica omului. Sau o blăduire asupra acestea. Că omul nu are credință, nu știe ce înseamnă împărate ceresc. Dacă ar ști rugăciunea împărate ceresc, o citești și o coate numai cu cât înțelepciune este așezată prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt pentru oameni face rugăciune care oamenii să se roage lui. Împărate ceresc, mângâitorule, Duhul adevărului, împărate al cerului el este și este mângâitor, mângâi pe orice. Duhul adevărului nu poate fi niciun fel de vicrejnie, niciun fel de minciună. Duhul adevărului, care pretutinde și toate le împlinește. Și noi nu cunoaștem niște rugăciuni care ne fie de folos. Și întreabă cum să ne pregătim ca să ne ducem la mărturie și rugăciuni să citești. Dar poți să citești toată scriptura asta, dar dacă îi citiu pe însă fără înțeles, fără să pătrunză în esență ei, asta este zadarnic tot. Este zadarnic. Că cum s-a dus cineva către părintele și zice, părinte, am reușit să învăț scriptura pe de rost. Părintele l-a privit și a zis, umplut ai văzduhul de cuvinte. Dar altul a venit și a zis, părinte, am scris scriptura, ca să o am scrisă toată. Știi ce a spus părintele? Umplut ai ferestrele de hârtii. Dar care sunt ferestrele? Ian, închide obloadele. Vezi ceva? Tu în loc să mă înțelegi sensul ei, tu ai pus iată în cetăți și tu te-ai întunecat pe tine. Trebuie să fim destul de înțelepți și corecți. Sufletul, să spunem așa, că ne lepădăm de Dumnezeu, că nu facem rugăciune. Și acum diavolul se ține de noi și ne aduce în stare în care noi se gădem în întristare. Și cel mai greu păcat este a te deznădăjdui. Și îl aduce pe om în deznădejde. Și el nu vine către preot, dar el se duce și să se sinucidă. Și avem o mulțime de tineret care fac lucrurile acestea fără minte. Dar sufletele lor se duc în iad. Și judecată nu se cere. Că deja sunt judecați. Pe veșnicie. Și nu mai poate nimeni de acolo să-i scoată. De a-i plânge mamei cu lacrimi ca în râu, neghină nu se înalbește, nici nu se mai preface în râu. Gata, acolo este. Iată aici, ai. Glăsuiește, nu fii idol, care au ochi nu văd, care au nas nu mirosesc, care au gură nu vorbesc, care au mâini nu pipăiesc, care au picioare nu umblă. Tu ești chipul și semănarea lui Dumnezeu. Ai suflet după chipul Dumnezeu veșnic și asemănarea lui Dumnezeu este în bunătate ca tu să o păstrezi și să fii sfânt. Pentru când ai călcat acestea toate, diavolul are putere asupra ta și te oblăduiește. Și la noi nimeni nu se ocupă. Biserica puțin se ocupă asta, că noi când mărturisim lumea, i-am îmbulzit pe toți în postul mare și ofui postul mare, postul mare, dar eu tot sunt același anticrist. Nu văd în ochi pe fratele meu, nu iert pe fratele meu, sunt lacom, sunt zgârcit, sunt mânios, sunt supărăcios, sunt curvar, sunt precurvar, sunt sodomit, sunt malachiu și tot felul de păcat îl fac. Dar e postul mare și noi venim și numai atât, parcă ar fi. Nu! Apostol Pavel spune, nu e corect. Nu lăsa soarele să apună în inima ta. Toată viața ta să fie postul mare. Și am bulzit aici și am mărs, am pus mâna, repetați după mine, ai curvit, mic la mare, am curvit, ai mâncat, mic la mare, am mâncat. Dar el nu știe ce spune el. Asta nu-i mărturisire, asta-i batjocură. Asta-i luarea în deșert a numele Domnului Dumnezeu tău. Spune un cuvânt și arată, iată sfatul ce este, candela care vezi. Iată învățătura ce este, lumina, candele care îți luminează. Iată dojana și îndemnul, căile vieții, să te duci la adevăr. Calea și viața este Mântuitorul. Nu te du la peire, nu te du în mâine satanii. Asta este a noastră. Dar noi facem ce? Așa, au venit lumea, au venit la noi am intrat la 8 în strupe, la 9, răbdă, și ceva l-au mărturisit, l-au împărtășit.
Dar omul spune că eu n-am știut. Păi de unde să știi, bă? Noi nu trebuie să numerăm capitele. Noi trebuie să punem, să vedem câte suflete poate să le câștigăm. Și cu cât de suflete ne putem urca pe scara lui Iacob. Sau mai bine zis, câte suflete le putem aduce la crucea lui Hristos. Cum învață Mântuitorul și se spune și în Evanghelie de astăzi după Marco. Cel ce vrea să vină după mine, să se repede de sine, să ia crucea în spate și să vină după mine. Și nu pună preț pe trup, să pună preț pe suflet. Și cel ce va fi, pune sufletul pentru mine, îl va câștiga. Dar cel ce își va păstra sufletul, îl va pierde. Asta e învățătură. Dar dacă aici că nu am, Nersul va merge, dar tocmai mărturisește, asta este teatru și urăciune înaintea lui Dumnezeu. Și atunci de atâta noi suntem în suferință, în dureri, în scârbe și tot ce este. Poate la mulți spune că se bucur că, că eu mă bucur că vin la biserică. Nu te bucura. S-au bucurat unii că au fost apostoli, dar bucuria lor nu le-a fost spre fericire. A celor care au venit spre pocăință din apostoli, le-a fost spre fericire. Dar cel care au fost apostoli și nu au venit spre mărturisire și pocăință, s-au dus în nenorocire veșnică. Așa că noi să ne bucurăm nu de cei că vin la biserică, dar cei că înțeleg că ei sunt creștini de biserică. Și ei înțeleg că frica de Dumnezeu, aceasta este înțelepciunea. Și noi când spunem cu credință, cu frică de Dumnezeu să vă apropiați, abia aici noi arătăm că trebuie frica de Dumnezeu, dar frica de Dumnezeu scoate afară băutura, mâncarea, lenevia, trândăvia. Iată, asta o scoate afară. Vrăjdoria, tot scoate afară. Și atunci tu vii către Dumnezeu cu Duhul curățenii, al gândsmerit și al rădării și al dragostei. Iată, atunci tu ești. Tu ai venit către Dumnezeu și îți vezi păcatele tale și nu-L o sândezi prin aproape tău. Iată, tu ești creștin de biserică. Dar dacă tu nu ai venit fățarnic ca lumea să vadă, uite, și aici s-o împărtășesc creștină. Dar tu te duci de după asta și în postul mare taie cârlanul, mănânci, faci tot felul de păcate, corvii, precorvii, la saună, la aceea. Ești fățarnic. Dar fățarnicia se pedepsește numai atunci când te duci acolo. Dar Dumnezeu a spus, pentru un bine îți aduce laudă și pentru un păcat îți aduce o sândă. Pentru binele care tu l-ai făcut în viață, un bine și mai mult nu meriți, îți aduce 10 preoți ca să-ți facă, zic, băi, uite, un om păcătos și atât s-a preoți, un surat, băi, uite și fericit. Nu, este cel mai osândit. Că atâta frumusețe la Dumnezeu. Restul sufletului se duce cu sunet în iad. De acolo nu-l mai scoate nimeni. Însă celălalt care au avut o faptă re, îi dă Dumnezeu o bală, el prin bala aceea se curăță și încă la moartea lui mai dă o ploaie. Și să zic, băi, parcă a fost om cu Dumnezeu, dar iau-te și pereapsă. Așa lucrează Dumnezeu. Aceasta este înțelepciunea lui Dumnezeu. Iată de ce cineva întreba ce este crucea. Ce este crucea într-adevărat? Lumină. Izvor de viață. Rod din care vei gusta și nu vei muri niciodată. Distrugerea blestemului și luarea necinstii și aducerea binecuvântării. Și așa au binevoit Dumnezeu ca să-i împace pe cei doi prin cruce. Și spune Apostolul Pavel că trupul și sângele lui Hristos este prin cruce versat și prin cruce luminat. Așa că noi trebuie să urmăm Mântuitorului. Vrem, noi nu vrem. Vezi păcarul suferințelor dacă vrei să fiți fericiți. Dar să te faci fățarnic, Dumnezeu urăște aceasta. Dar acum poți să nu te pedepsească. Să-ți dea tot ce dorești. Și încă o dată zic, gândiți-vă bine, că Dumnezeu a făcut lumea fără voința omului și fără voința îngerilor. Îngerii s-au trezit în lumină și în cinste și în orane. Cum? N-au știut. Ștania, ca îngeri, n-au cunoscut. Omul s-a trezit.
în grădina raiului. Adică omul când s-au trezit, el era în afara raiului, că din afara raiului l-au făcut pe om, din pământ. Dar l-au pus în grădina raiului și de acolo au scos-o pe Eva din coasta lui. Și atunci l-au făcut pe om și s-au odihnit pe om, s-au odihnit pentru om. Că au zis că am cu ierta păcatele, că se știa mai înainte că va cădea. Că mai înainte au zis, creșteți și vă mulțiți și apărat facerea omului. Dar noi trebuie să avem taina de pocăință și atunci să primim cu vrednicie cei ce n-au fost atunci vrednic să păstreze Adam. Dar pe ce au fost vrednic? Dar trebuia Dumnezeu să-și arate bunătatea și mare milostivire a înțelepciunii sale. Și așa, așa, așa fost. Dar noi trebuie să venim la această taină de pocăință și să aducem rodurile lui Dumnezeu. Dar spuneam că l-au făcut pe fără voie lui, dar mântuirea omului se așteaptă prin voința lui. Și când se unește voința ta cu voința lui Dumnezeu, atunci tu te mântuiești. De ce așa prorocii au zis în carte? Caută-l pe Dumnezeu și stai lângă dânsul și el va sta lângă tine. Nu te duce de la Dumnezeu ca să se întoarcă de la tine. Dar în Apocalipse cu 3 și 20, că am spus mai înainte, că o părtăcică de pământ este inima omului și are ușă și doi stau la dânsa. Stă Dumnezeu ca creator și stă diavolul ca ispititor. Și cui vei deschide, acela va intra. Dar Mântuitorul acolo scrie pentru Mântuitorul. Stau la ușa inimii tale și bat. Dacă vei auzi și vei deschide, voi intra la tine și voi fi cu tine. Voi cena cu tine și vei cena cu mine. Iată aceasta noi trebuie acum să deschidem inima noastră, nu diavolului satane, ci lui Dumnezeu, dar prin libera voință, nu căt în vămire. Nu, lăsați vămire în pace. Du-te și te mărturisește. Și pe cel care ți se drag mărturisește. Cel care n-au trecut și n-ai reușit să o faci aceasta, atunci pune la slujbe, fă darul și prenoase adă, pentru ca Dumnezeu să primească acest dar. Ca să, într-adevăr, să primim de la Dumnezeu ceea ce noi tindem și dorim. Dar așa cum noi gândim, nu, dar dușmanii bisericii sunt foarte mulți, au fost să fie întotdeauna. Și cu Eva este îi convine, după cum a spus Mântuitorul. Că unii se împerechează, se ruinează. Nu vedeți, în Moldova s-au împerecheat, este o ruinare totală. Dar Moldova s-o coate țară creștină. Moldova s-o coate Moldova lui Ștefan cel Mare. Ștefan cel Mare este voievodul creștinătății și stă în centrul Chișinăului. Ce se duc la dânsul și se închină? Nu. N-am făcut noi dezbinare acum atât de mare că am ruinat toată Moldova. Împărecherile ce s-au făcut și între țări. Una supra alta lucrează. Dar de ce ne numim creștini, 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 creștini? Și atunci suntem fățarăși. Dar când veți citi la Tesalonici, întâia Tesalonici și penultimul capitol și aproape penultimul verset, o să vedeți că e așa. Vor striga pace, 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 dar tainic, fățarnic se va lucra un război rece și strașnic. Așa se va împlini Scriptura. Pentru ce? Că acum Dumnezeu nu-i pedepsește pe fățarnici. Dar atunci spune pentru cei drepți, îi va lăsa o perioadă să îndureșe ei, ca să-i curiță pentru un mic păcat care l-au săvârșit și ca să le dea veșnică odică. Și zice, pentru ei voi scurta vremurile. Dar, într-adevăr, s-au împlecat și vor să distrugă, că ei schimbă sărbătorile, vezi, cu nașterea Domnului, ce probleme noi avem. Dar când s-au așezat nașterea Domnului? În vremea, îmi spune Ani, în veacurile 34, vedem la Sfântul Ioan în Gură de Aur, este cartea, fântâna adâncimii înțelepciunii Sfântul Ioan în Gură de Aur. Și citiți, ea corect, la român se numește puțul Sfântul Ioan Gură de Aur. Așa e să numește, scris cu litere mari. Și vedeți acolo că este un izvor permanent care izvorăște și îți arată cum vine nașterea pe vreme ce s-au așezat. Și acum din 1852 tu încerci să prefaci. Ei au interes de a distruge ortodoxia și a împlini copacul sau pomul acela care au crescut cu ramuri și a făcut în 1054 când au făcut rupirea și a dus cardinalul îngânfat Gumber și a pus acolo pe Sfânta Masă actul de desfacere.
Și de atunci merg liuturi, toți, la rândul lor. Atenție, sunt lovitori care merg împotriva bisericii. De ce? Și am să zic că cine sunt dușmanii bisericii? Slujitorii ei. Dar pe altă parte am arătat și altfel. Nu slujitorii adevărați, ci cei care sunt înnăimiți. Și undeva cu cineva a avut o ceartă, o price și au început să se depărteze, să se separeze și au început să înceapă el a învăța ce trebuie să găda, el zice că nu, ce trebuie să zică nu, el zice că da. Fiți atenți. Mă bucur și vă mulțumesc tuturor pentru că puneți așa întrebări și cât mai mult serioase. Iată, domnul Valentin, întotdeauna el vine cu întrebări destul de serioase. Și eu mulțumesc. Dar mă bucur foarte mult că aveți grijă pentru mărturisirea Hristos înviat. Și încă o dată zic că nu faceți atâta de frică sau să fim atât de lași, trădători, atât părinte ceva de trădare, trădători, că noi îl trădăm pe Hristos, că noi ne temem a mărturisi învierea Lui. Dar la vreme când spune când va veni Anticrist, adică cum va veni? Va fi un om pregătit, dar va fi pregătit pe eprobietă, prin toată seminția de bărbat că strâns în eprobietă, și introdusă la femeie, odată se deschide matca femeie și o va introduce acolo și de acolo când se va naște, se va naște omul fără de legi. Și acesta omul fără de legi va fi, cum este pregătit de iudei, pe un munte, care va fi un munte secret unde nimeni nu atinge, acolo nu se va duce și este o casă făcută din aur, tot ce pentru pregătirea lui Antichrist, că el este împăratul pământului și așa l-au ispitit și Mântuitorul zice, mi-au dat tatăl meu toate. Și iată, acela când va ajunge și va citi la Mateia, evanghelistul, când Matei, evanghelistul, arată pentru învierea lui Hristos, că spune că iar femeile minoțiți când s-au dus, n-au găsit acolo că Hristos a înviat. Și el aici va bate cu pumnul în masă și a zis că nu, este adevărat, nu cred. El nu va crede că este primăvară și primăvară toată învie. El nu va crede asta. Iarbă verde pe câmpie. Hai, toate s-au schimbat în taină îmbrăcând o altă haine. Pământeșii comori s-au schimbat în flori. Hai să ne schimbăm și noi ca și primăvara apoi. Ei asta n-au înțeles-o. Și el tot n-au înțeles și nu înțeles ce înseamnă. Și atunci spune că nu e adevărat. Dacă Hristos a înviat, eu mă duc și mă sinucid. Dar când a dat să arunci și au fost prins din mâna satanii și au zis, fiul meu, eu veacuri la rând te-am așteptat. Și în vorbirea lui satana intră în trânsul și el primește satana. Și el se duce în satana și se face satana om. Iată acesta va fi acela care au avut mergători înainte. Și de atâta el nu iubește învierea lui Hristos. Iată de ce și cei care se numesc zidarii lumii, masoni care îi spun că sunt zidarii lumii și au compasul și piramida și ochiul care spune că vede toate. Ei vor ca să fie după Apostol Pavel către Tesalonici 2, capitolul 2 cu 1 și spune așa, da, două Tesalonici. Și spune în felul următor, nu va fi arătarea fiului fără de lege până nu va fi lepădare de credință. Și dacă acum pentru Domnul Valentin credința este mare, păstrează-o. Dar cel ce pierde credința au pierdut tot. Și atunci el numai decât cu viața lui l-a dus pe Antichrist în lume. Dar Antichristul am spus că va fi satana om. Dar noi ne rușinăm să mărturisim Hristos a înviat de cauza că lui nu-i place să spunem Hristos a înviat. Și au introdus ziua bună și norocul. Dar toată lumea este nenorocită și zi bună nu are. Cum să cotiți atunci că este lucru bun? Nu este, iubiți creștini, bun deloc. Mărturisiți-vă și nu vă rușinați. Și deprindeți-vă să spuneți, naștere Domnului, stai cu omul la Crăciun. Păi eu nu înțeleg, dar atunci ce vorbești tu? Dacă vorbești de Crăciun, vorbești de anul nou și de moș Jerilă, om îmbrăcat, ca zăpada. Sau spune acolo cineva este lângă mojerilă, cum îi spune cei care îmbrăcată lângă mojerilă? Păi atunci vorbește. Dar dacă vorbești de nașterea Domnului, a spune așa, este începutul nașterea Domnului, este postul nașterea Domnului, este nașterea Domnului. Și nu încurcați lucruri nici de cum. Și nu puneți Crăciunul cu nașterea deloc. Și vedeți la cât imbibare aceasta este. Așa și cu bună ziua și cu norocul. Păi ce l-are noroc? Păi bună ziua! Dar spuneți că, băi, dar asta s-a întâmplat, tu ai auzit acolo o avare, dar auzit acolo o arsă o casă, dar auzit acolo i-o trăit pe atâta, dar pe atâta ți-au pușcat, dar atâta. Care-i bună ziua? Dar când mărturisești învierea lui Hristos, apătunci, într-adevăr, tu îți dorești ziua bună. Odată de mult cineva întreba să
Dacă Hristos a înviat și stă de dreapta Tatălui, de ce noi îl mai păstrăm pe răstignire, pe cruce răstignit? Dacă te duci în Scriptură să vezi, în chipul legii, ce a fost pus acolo? De la Dumnezeu a poruncit să pui acolo mană, atâta, și să pui acolo toiagului Aron și să pecetluiești. Ca copiii voștri să vadă grija și dragul Dumnezeu pentru voi, care v-au călături și semnele care vă le-a arătat. Pentru că așa Hristos îl păstrăm pe cruce. Părinte, ce se scoate crucea în mijlocul, în biserice, la jumătate de post? Întărire creștinilor. Ca întărire, că cei ce cred în Hristos, cred în crucea lui Hristos. Și cei ce cred în crucea lui Hristos, acestea sunt pe cale de mântuire. Dar cei ce nu cred în crucea lui Hristos, sunt pe cale de pierire. Și aici, în mijloc de post, noi aducem întăriri. De ce noi așteptăm Paștele, învierea lui Hristos? Pentru că noi să trecem perioada asta, că Paștele este trecere. Și învierea este libertate, plinirea făgăduinții și totodată ne face pe noi să fim moștenitori ai Raiului, prin înviere. Și scoaterea la mijloc este întărirea creștinilor. Ca adici să ne mai dăm putere, să nu slăbească în putere după Apostolul Pavel. Să nu slăbiți a face binele. Să nu slăbiți a face bine niciodată. Păi, crucea este ca care dă o putere omului, o încurajare. Da, desigur. Da. Că niciodată nu îl părăsește pe un puterea crucii. Niciodată. Dar puterea crucii este binecuvântată de la Dumnezeu. Și când va veni, atunci vor vedea într-adevărat crucea și poate să fie și cu Hristos răstignit, dar poate să fie și fără Hristos răstignit, că Hristos îndată după cruce va apărea. Dar întâi va veni crucea, după cum spune. Întâi va veni crucea, să vadă tot semnul lui Hristos și după aceea tot să cadă în rușine că s-au atins de cruce și au defăimat crucea și lângă cruce au adus blesfemie, pogoarte jos, deci Fiul Dumnezeu, ca să credem. După ce l-au dezbrăcat, l-au răstignit, l-au batjocorit, pogoară-te jos, că aici să te defăimăm. Dar este întărirea creștinilor. Asta este crucea în mijloc de post, scoaterea ei. Dar creștinii trebuie să înțeleagă că marea majoritate din creștini noi avem creștini, cu nume, nu cu fapta. Sudui de cruce, de Paște, de biserică, de lucruri sfinte. Și eu le zic așa, vei, tu ai să te-am auzit, chiar pe care am auzit, te-am auzit, tu ai înjurat de Dumnezeu. Păi nu ți-e rușin, tu vii să te împărtășești. Cum să te împărtășești când tu îl necinstești? Cum? Rușine să fii, dar cum de nu arde limba? Dar sunt oameni ca fățarnici, așa, știi, lor le se pare că cu ușurință va trece, nu este adevărat. Și dacă cineva învață cu ușurință, nu este adevărat. Eu, numai atâta ce socot poate să fie adevărat. Dacă tu ai venit să treci vama, nu să ți-o citească, dar să o treci vama. Am fumat, am băut, am râs, am glumit, am jucat în cărți, am fost la extrasenși, am fost la vrăjători, am corvit, am precorvit, mânios, lacom, invidios, supărăcios, mândru. Și toate astea, că astea sunt păcate. Ai venit, tu ai trecut vama. Și toate care le-ai făcut. Și de multe ori zic așa, dacă tu, de la mărturisirea asta până la cererea este de a nu le-ai făcut, a spus mama ta, ei, părinte, n-am ținut miercurea, n-am ținut vinerea, în post n-am ținut și lunea, n-am ținut posturile astea, iată, de-a alta, atât, gata, omul s-a mărturisit. Alta, pe omul să-l aduci la condiție că el să înțeleagă foarte bine, că trebuie întotdeauna să pomnești în Dumnezeu, că am greșit. Cu văzul, cu auzul, cu mirosul, cu păițul, cu gustul. Astea sunt ca o bucată de pâine care o dorești în fiecare zi, așa și astea. Numai te-ai sculat, ai văzut ceva. Văzul, văzut, în minte o dus, în inimă o aruncat-o și mintea o primit-o și o ridicat-o. Și trebuie permanent să fim în taină de pocăință. Iar deci Sfinți Părinți au fost ca mai mult noi să fim în diferite cadoane, în diferite pravălă, să o facem, pravălă, ceea ce, ca mai mult să fim cu Dumnezeu. Ca să nu dăm răgaz gândul nostru ca să ne-l cucerească diavolul. Și odată cineva pune întrebare că nu omul este liber și că nu omul este ocupat. Părinte, timpul trece. Spuneți-o un cuvânt de învățătură. Păi eu cuvânt de învățătură am spus până aici. Este, sunt toate cuvântele de învățătură. Dar alta este ca la sfârșit să le dăm o binecuvântare.
Cuvântul de învățătură, eu am spus că am observat că am vreme să apropie și părinte Pavel să-mi spună, zic, iantă să eu înainte lui, ca să nu mai zic el că hai, părinte, încă o dată mai. Dar, într-adevăr, iubiți creștini, îndemnul meu rămâne îndemn. Nu vă rușinați să mărturisiți Hristos a înviat și deprindeți-vă. Și dacă vrei mai frumos să zici Hristos a înviat și îți doresc o zi bună, o să fii clasic la toate. Și când vezi așa, când spune cineva, părinte, sărut mâna, să fii sănătos și Dumnezeu să-ți dea împărăție cerului, tot o să fii. Ca așa sunt unii, zic, părinte, sărut mâna. Și eu așa le spun, Dumnezeu să te înnăbuiască, să te ierte, să-ți dea împărăție cerului. Pentru că a săruta mâna trebuie să fie, înseamnă că este o vrednicie. El o arată că e o vrednicie. Acum eu la vrednicie lui trebuie să-i mulțumesc cu vrednicie. Și eu îi spun, Dumnezeu să te binecuvânteze și împărăția sa să o dăruiască. Și atunci el trebuie să trezească. Băi, părinte, o să spune de ce? Să am că eu trebuie să mă lepe tot ce celălalt numit. Eu să mă lepe de ce, de ce, de ce, de ce, de ce, de ce. Că noi tare mult trebuie. Și noi îi spunem că am uitat. Dar eu odată când dai o mână așa, stai cu coala de hârtie și scrie în fiecare zi. Și adu-ți amintați. Și odată mărturisești toate astea și mai mult în stări să le faci. Și de-am câte le faci de mărturisești până la mărturisești, ce le mărturisești. Celelalte, bați mătenii pentru dânsul, rogi pentru dânsul să te ierte. Dar de-am numai, ai mai mult, mai grijă de cele de mărturisești până la mărturisești. Și tot așa încet, și să te lupți cu unul, cu unul, cu unul, cu altul, tot așa, dar până o să ajungi ca să fii și tu curat. Dar numai curățenia poate intra în părăția Dumnezeu, că nimic spurcat nu va intra în părăția Dumnezeu. Iată, asta este adevărat vamă. Dar pe când s-o deprins ca și Crăciunul și cu vama, asta este ceva neplăcut și ca cu bună ziua. Astea sunt deprinderi. Și sărsăielul el știe ce face. Și deprinde pe lumea cu ceea ce lumea se depărtează de la Dumnezeu. Dar noi trebuie să ne apropiem de Dumnezeu. Dar numai prin ceea din inimă să dai pe buză. Să arăți și ai investiria inimii tale. La investirii inimii tale să fie așa. Împărate Ceresc, Preasfântă Tărime, Tatăl nostru. Dacă altele nu știi. Doamne Iisus Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, pentru născătoare Dumnezeu miluiește prin păcătosul. Asta este rugăciune veche de la Sfântul Munte, Atos. Părinte, mulțumim pentru îndemnul. Da. Hristos a înviat. Trebuie să vă așteptăm și duminică viitoare, când va fi și la a patra duminică a postului mare. Până atunci vă dorim un post binecuvântat. Doamne ajută la fapte bune, că până la urmă fapta bună îi dă omul posibilitate și să mai iartă unele din păcatele oamenilor. Dumnezeu să vă ajute până atunci. Și eu tuturor vă zic, vă rog mai iertați și Domnul să vă ierte pe toți. Vă așteptăm duminica viitoare.